Salut și bine v-am găsit la un nou episod de vlog. Eu sunt Kivi. Iar eu sunt Ana. Iar acesta este din nou un episod de off-road. Înainte de a începe vrem să mulțumim sponsorului nostru DMS-Auto4x4.ro, care ne susține cu piese și accesorii de off-road și overlanding. Este 9 dimineața, noi ne aflăm la Serata Monteoru, la penultima etapă din campionatul național de off-road. La acest eveniment voi concura din nou ca și copilot alături de Vaie. Cred că este ultima dată când ne dăm împreună. Sperăm că vă face ceva frumos la acest eveniment. Ana va fi la poze, iar noi acum ne grăbim în parcul tehnic pentru că probabil a început deja briefing-ul. La treabă! Neața! Neața bună! Haide, haide! Of!
în față? Da, da, dai în față. Ești legat? E peștean în dreapta noastră. La limită, perfect. Trage, întinde. Bă, da? Dă-i. Atâta. Da, nu cred că contează. Nu știu dacă încăpai printre copacii ăștia și oricum aici trebuie să te duci. Pe aici trebuie să cobori. Da. Bun. Și grijă la din stânga. Lejer, ai trecut.
Atât, da, da. Dă-mi cablu. Nu cred că era atât. Mai. Nu, trage să-ți treacă fața. Că altfel îți scade fața pe după copac. Da, doar la troliu, trage. Mai dai. Dai troliu. Dai la troliu. Așa, și dai acum roata. Dai. Trage troliu. Dai, s-o așeza numai. Dai. Nu, acum dai drumul. Dai drumul. Stai un pic. Dai. Hai. Bun, hai, încet. Dreapta. Bun, așa, hai așa. Hai. Da. Mai dai un pic. Mai dai mai față. Să fii sigur că ai scăpat. Încetul. Hai cu lasă. Atât. Nu mai dai o dată dreapta. Aia. Atât. Exact. Deci dacă ai putea să nu blochezi spatele. Casca lui Vali acolo. Ce-ai ceva? N-am nevoie de nimic.